lume, dar felicitări directorului televiziunii și vouă tuturor. Dragi telespectatori, avem bucuria ca în această seară să fie prezent în studioul emisiunii Scrieți-ne vă răspundem un alt prieten al TVR Internațional de pe continentul nord-american, mai exact din Detroit, Statele Unite ale Americii, domnul Gheorghe Kindriș. Bună seara, domnule Kindriș, bine ați venit! Bună seara și bine v-am găsit! Domnule Kindriș, veniți dintr-o zonă cu mulți români. Aveți o comunitate, faceți parte dintr-o comunitate cu activități multiple. Ce ne puteți povesti despre românii din zona Detroit și de numărul lor până la urmă? De să știe că în zona Detroitului este o comunitate foarte mare și sunt organizate în centru cultural, deci se întâlnesc românii la Centrul Cultural Român din Detroit și întâlnirile lor se mai desfășoară și pe lângă bisericile care sunt în număr foarte mare de toate confesiunile. Deci în fiecare duminică de regulă se fac întâlniri și după o săptămână de muncă lumea simte nevoia ca să se adune și să discute în grai românesc și să nu uităm de unde am plecat. Sunt organizate tot de Centrul Cultural din Detroit, diferite festivaluri, Festivalul Portului Popular Românesc, care a fost în luna septembrie, sau a fost în luna decembrie un festival al portului, nu special pentru români, ci pentru toți străinii din zona Detroitului, unde au participat și români. Domnule Kindriș, la un moment dat am avut invitat în studioul nostru un prieten drag, tot așa, pentru că așa ne place să-i numim pe toți telespectatorii noștri, care atunci când l-am întrebat cum se văd emisiunile de acolo din Statele Unite ale Americii, ne-a răspuns că prin satelit. Da, știm că prin satelit, însă eu acum adaug la întrebarea aceasta cum primiți emisiunile noastre, cum le priviți, ce ar mai trebui noi să adăugăm pentru ca dumneavoastră să fiți pe deplin satisfăcuți? Deci este adevărat că TVR Internațional ne umple un gol, dorul de casă. Deci suntem foarte bucuroși că avem în casele noastre și posibilitatea să urmărim aceste emisiuni. Și normal, TVR Internațional a câștigat foarte mult prin aceste schimbări care le-a făcut și în anul care a trecut, prin noua imagine a TVR Internațional, prin programele pe care le-am vizionat. Ne bucură foarte mult filmele vechi, care ne reamintesc despre țară, despre mari actori, filme documentare și emisiunile culturale, care sunt ale televiziunii române preluate de TVR Internațional. Și ați lăsat la urmă ceea ce știu că iubiți foarte mult. Haideți, spuneți despre ce este vorba. Deci, da, este pot să-i spun, o patima mea, este folclorul. Deci am îndrăgit și am colaborat cu foarte mulți interpreți de muzică populară din țară și urmăresc emisiunile de folclor pe care nu reușesc să le urmăresc în direct la televiziunea internațională, TVR, le înregistrez și trebuie să găsesc o posibilitate, nu mai am spațiu pentru a depozita. Asta e părerea mea. Deci cu folclorul, normal, fiecare are și cei din televiziune trebuie să găsească o soluție pentru a împăca pe cât mai mulți. Deci am scris odată într-o scrisoare că să nu se încerce să împăcăm pe toți, că este imposibil. Este imposibil într-adevăr, dar încercăm să fim pe placul cât mai multor telespectatori. Deci televiziunea TVR Internațional trebuie să fie o televiziune, părerea mea, pentru români, deci ca să transmită ceva pur românesc. Din ce zona a României sunteți, domnule Kindriș? Eu sunt născut într-o zonă folclorică, probabil de aceea am și boala și această iubire pentru de Maramureșul istoric, care este o zonă și deocamdată se mai păstrează din punct de vedere al tradițiilor. Vizitați des această zonă? Mi-am impus și dacă vrei să realizezi ceva, poți. Mi-am impus ca de sărbători, în special sărbătorile de Crăciun și de Anul Nou, să mi le petrec în țară,
pentru că nu este nimic mai frumos decât în țară. Un singur Crăciun și Revelion am petrecut în Statele Unite ale Americii, dar nu este ca și acasă, lângă familie și lângă cei dragi. Deci nu trebuie să uităm de România și nu trebuie să ne fie rușine să spunem că suntem români. Eu cel puțin sunt mândru și am spus întotdeauna că sunt mândru că sunt român și încerc să explic și în special la americani, unde este România, ce este România și ce e frumos. Și am reușit să conving pe mulți că merită să vină să viziteze. Și sper că în anul 2005 sau 2006 să revin cu prieteni americani. Ce planuri aveți dumneavoastră pentru 2005? Deci, în primul rând, să avem sănătate, că este bună. E mai bună decât toate. Iar pe plan profesional, îmi doresc ca în anul 2005 să reușesc să intru să lucrez în minerit, unde am lucrat, în țară am lucrat 16 ani în minerit. Deci dorința mea este ca în anul 2005 să încep să lucrez în minerit în Statele Unite ale Americii. Dacă dumneavoastră doriți să transmiteți un mesaj acum pentru românii din zona Detroit. Și în primul rând vreau să vă mulțumesc că mi-ați dat posibilitatea să intru în direct cu dumneavoastră și să doresc pentru toți românii, indiferent unde s-ar afla, ar trebui să fim un pic mai buni cu toți și să ajutăm pe cel de lângă noi. Să luăm ca pe un îndemn pentru noi toți, să fim mai buni. Da, și dumneavoastră vă doresc să o țineți tot așa și să încercați să împăcați pe cât mai mulți, deci nu pe toți.